Asta m-a legat, doamnă. De-aia te-a legat rău cu slăba. Păi da, să o alerge dacă rezistă. Mai lentă, mai atât. Mai lentă ca să nu pleci, chiar că o dați dumneavoastră. Simte-te să român, să mâncări. După atâta joc, câteva bine, crede, o prinde bine, câteva și sus. Nu, greu mai să știi ceva. Hai, lăsați și ce urcă exagerat. Dar mai făcut repede. Mai gândesc la o gură de apă. Mulțumesc. Mulțumim, dar bune plășinte mi-a spus și tare bine ne-am mai simțit aici. Și sper că așa invit prieteni special dată. Și vă mulțumim, trăjenilor și ducoare, vă mai ajutăm și altă dată. Și uite, așa ne dușeam băieții și fetele, unii la alții, cu lucrurile în mână, ca să ne mai luăm de urât și ea și la țară să cheamă șezătoare. Lucrăm fiecare la lucrurile său. Vedeți voi, toate aceste frumoase obiceiuri le-am păstrat de la bunici și străbunici, iar noi, tinerii, trebuie să ne transmitem mai departe copiilor și nepoților noștri, pentru ca neamul românesc să dăinuie aici pe pământ românesc.